Auziți, mă, cum fac vulpile. Nu știu dacă nu pot să filmez. M-am dus că trebuie au fugit după mine, batele. Și m-am speriat. Vedeți? Ui, să bat, mă, dar auzi ce cântă sau ce dansul norilor e ăla. Eu. Voi vedeți? Eu așa ceva n-am văzut în viața mea. N-au nicio treabă, bă, fraților, bă. Ia uite. Dar cum stau picior în picior și să uite, uite. Dar faza e că nu se mușcă sau ceva. Stau în două labe, în picioare și să zici că e un ritual de împerechiere. Eu n-am văzut așa ceva în viața mea. Nu știu cum să vă arăt. Deci că-s mistrețele, nu uitați-vă. Stau în picioare, bă, frate, zici că-s demonizate. Ia. Mă, ce e asta, mă, oameni buni? Dar nu se mușcă, să nu credeți că se mușcă. E un dans. Ia. Poate vin după mine. Mă, ce să zic? Să mă duc, mă, dar ni frică. Iau, o ia prin cucuruz. Uite ce se joacă astea libere, bă. No, e prima oară când văd așa ceva la vulpi. Iau, bă. Ia uitați, bă, oameni, mă. Bă, ce-i cu astea, mă? Eu trebuie să închid găinile noaptea asta. Cine știe, mă, se împerechează? Ce fac, mă? Dar ce dans e asta, mă, de să ridică în picioare în halul ăsta? Uite că stau în picioare și se uită. Vulpile nu latră, nu? Ce zgomote sunt astea? Mi-e și frică să mă duc. M-am dus către ele, au fugit către mine, am crezut că mi stres prima dată cum făcea. Am fugit. Am luat-o la tălpășiță. Să vină, bă, să-și iei cucuruzul de acolo, cine l-a sămănat, să-mi ducă vulpile de aici. Ce-am tăiat-o, frate? Uite pe aici. Ele erau acolo, așa. Și am venit cam până pe aici, așa, unde se gata, unde am avut cartofii. Și am crezut că-s mistreți sau că s-au prins în ceva sârmă pe acolo. Nu, ce rău se vede. Și de n-am luat-o la fugă, glonț. M-am spăriat. Am crezut că-i mistreți prima dată și am zis, bă, supărare că l-am atacat, mă rupe. De unde să știu eu ce? Nu vezi cum fac ca porcii, ca... Doamne ferie. Bă, că mi-ai ieșit câinele afară. Haide, mine. Max! Treci acasă, tati. Tu în loc să vii să mă aperi. Vine acasă, Max. Max! Hai acasă, tati. Hai că alea de te prind. Max! Hai, mă! Hai! Max! Hai acasă. Hai acasă, Max. Nu-i voi acolo. Vine aici. Dai drum acasă. Oi, tu ce mă nează câinele ăsta. De ce n-ascultă câinii? Vine aici, mă! Hai! Hai, Max! N-au, mă, că nu mă ascult. Vine pisicile. Max! Max! Hai! Așa. E greu, mă. Dă-i pisica acolo, că nu fac nimic. Nu, așa. Azi n-am vrut să fac vlog, dar să vă zic ce am făcut astăzi. Am dat cu cupru, adică piatră vânătă,
terenul pe aici și cu pomii tot. În spatele casei am dat cu piatră vânătă. Am făcut un short, dar am zis că dezinfectez. Sunt curios cine e atent. Nu dezinfectează cupru. N-are rol dezinfectant. Cupru înăbușe, practic, ciupercile, sporii și, uite, meri încă au frunze verzi. Poate un pic să mai vede că uz. Cam așa arată pomii mei. Perlele le-am luat încă stari. Uite așa. Am băgat și cartofi în pivniță, ca să înțelegeți ce am făcut eu azi. Vedeți acolo. Am pus cartofii odată în saci, că n-am avut timp să-i mai pun un lăs frumos. Ce-i piso? Pisicuțul nu mă lasă pisica asta mea. Așa, asta e mărul ăla de iarnă, iar în toamnă târzie, așa. Chersucul. Nu, persicul și caisul. Și asta e prunul de acolo. Așa. Da, Max. N-am vrut să fac vlog astăzi, dar așa sunt nimerit. N-am nici la valiera, nu știu cum se va auzi, dar m-au speriat vulpile alea, bate, le-am crezut că-i porc mistreț. Asta e. Aștept să-mi scrieți în comentarii dacă vă plac tipul ăsta de vloguri neprogramate, nu știu, întâmplări adevărate în viața unui om. Să scrieți și dacă e așa, când mai prind ocazii de gen, nu programez gen. Mâine fac aia, poate fac un vlog sau... Uite, asta s-a nimerit așa. Seară bună să aveți și spor în toate. Nu uitați să dați like, să vă abonați. Numai bine!